Bună, eu sunt Ana și astăzi eu vreau să fac colecția mea de slime-uri. Să începem. Primul este albastru. Este albastru. Plastelina extra mare. Slime. Mare păreax. Ups, a căzut. Dăm așa. Sărăcită și curge. Da, sol. Acum o să vă arăt unul galben, dar verde. Este galbenă. Este galben, o zic eu. Este o culoare extra scârboasă, parcă sunt muci. Culoarea mucilor. E transparent un pic. Transparent. Acum am să vă arăt unul roșu. Are păr. Mulțumesc! Mi-am suflat nasul. O secundă. Bine. Sunt gata. Este un negru.
Nu am cuțit. Ce faci, Anușca? Filmez. Nu bine, nu sănătoasă. Gata? S-a blocat. Trebuie să fiu blocat. Verde. Este verde mai tare. Bun. Deci așa arătați că l-am moderat eu. Verde. S-a pus pe cameră puțin slime. Gata. Gata? Bun. Acum o să vă arăt ultimul slime violet. Asta e de fapt roz. Uitați. Bun, acum o să le punem împreună. 1, 2. Bun, hai să începem. O să vă ridic astronuțele. Aici voi pune roșul. Bun, am pus. Mănânc aici. Bun. Acum îl voi pune pe cel negru. Bun. În asta. În asta voi pune galbenul.
Bun. Bun. Acum voi lua albastrul. O să mă grăbesc. Să-l unesc. Gata. Mai am albastru. Să pun aici movul și aici verdele. Secundă. Fac ceva cu slime-ul. Fiecare dată cu ăsta el